Salutare toată lumea! Astăzi o să vă prezint colecția mea de petarde pe 2021-2022. Știu că am postat-o destul de târziu, le-am luat până octombrie, dar postez abia la sfârșitul noiembrie pentru că am mai avut niște conturi, s-au închis, probleme. Și haideți să începem, zic eu. Avem aici 4 pachete de Piccolo Corsar de la Fire Show. Avem 3 de fapt și cu încă câteva bucățele. Au 0,31 sau 0,36 de grame per bucată, mi se pare. Uitați, sunt cele noi 2021. Au catran roșu spre roz. Bubuie decent. Sunt destul de bune. Mai bune ca cele din 2020. După continuăm cu un pachet de Pico Pirat de la Classic. Acestea nu știu sigur câte grame are per bucată. Ele sunt roșii și cu catranul galben spre portocaliu. Ele sunt super ok, adică bubuie super bine. Nu știu câte bucăți sunt în pachet, de fapt. Este categoria P1. Ce pot să vă mai zic? 112 decibel de la 5 metri. Mi se pare, sau 8 metri de la 8 metri. Și ele bubuie un pic mai rapid decât Piccolo Corsar de la Fire Show. Continuăm cu 2 pachete de Double Pirat. Petarde cu 2 focuri de la Classic. Uitați. Aici mai am câteva în acest pachet, 4-5. Uitați, ele sunt așa roșii cu catran galben spre portocaliu. Am cutia asta care este pe terminate și aceasta sigilată. Sunt categoria P1 și au 10 grame per tot pachetul. Cred că sunt decente, sunt chiar decente la bubuitură. Pot să zic bune, le-am luat la un preț cât de cât ok. Dar în fine, să continuăm. Avem o bucată de Thunder Crackling de la Triplex, 3,5 grame, dar nu știu ce să zic dacă chiar are 3,5 grame. Uitați, puteți să vedeți înăuntru granulele de crackling, are un fitil decent, doar că nu sunt ele construite foarte, foarte bine. TXP 384 codul lor, dacă vă interesează. Mai departe avem și 2 Bulldog. 2 Bulldog de la Enigma de 0,5 grame per bucată, categoria P1. 0,5 grame. Vedeți? Sunt cele cu fosfor. Puteți să vedeți. Sunt și cu fitil, dar eu am 2 bucăți din cele cu fosfor. Sper că vă plac. Sunt chiar ok, cred. N-am mai dat până acum, dar sunt ok. Puteți să-mi spuneți în comentarii păreri, tot ce vreți voi. După, continuăm cu un pachet de Dum Bum 2G+, doar că am bubuit 5 bucăți. Dum Bum 2G+ de la Classic, 2 grame plus flamă, sunt cele de anul ăsta, dar pot să vă asigur, dacă găsiți undeva și le găsiți la un preț bun, cumpărați, frate, că se merită. Dum Bum 2G+ de anul ăsta. Nu sunt foarte strălucite, dar pentru anul ăsta, pe lângă celelalte petarde, se merită. Cumpărați mai bine Dum Bum 2G+ decât FS3, pentru că FS3 este și mai scump un pic și nu se merită. Mai bine Dum Bum 2G+ sau și o flamă foarte, foarte bună. Pe lângă aceste Dum Bum 2G+, mai am un pachet de Dum Bum Middle, doar că am bubuit 4. Sunt cele de anul ăsta care au decât 1 gram per bucată și n-au nici flamă. Este o dezamăgire de la cei de la Classic pentru calitatea asta, că au scos flama, doar că sunt P1, astea ce să zic. Dar sunt la bubuitură decente pentru 1 gram. Classic știe treaba și dacă au decât 1 gram. Ce pot să vă zic? Dacă găsiți undeva,
Nu vă zic neapărat să cumpărați, dar dacă aveți buget să cumpărați și le vreți pentru colecție, sunt chiar bune, sunt chiar ok să vă cumpărați. După continuăm cu un pachet de Dum Bum 5G Silver, petardele 5 grame de la Classic, 100 de grame per tot pachetul, 20 de bucăți, sigilat. Foarte bune, am avut 2 pachete, doar că unul l-am dat și mai am câteva bucățele. Foarte bune aceste Dum Bum 5G. Pe lângă astea 20, mai am încă 2. Astea le păstrez pentru decembrie. Mai am încă 2 Dum Bum 5G. Despre 5G pot să vă zic că sunt bombă. Le-am luat la un preț foarte bun, la 44 de lei. Continuăm cu Big Bang 5G. Am decât o bucată de Big Bang 5G de la Enigma. Este o copie de la Dum Bum 5G, doar că un pic mai ieftine. Bine, eu am... Astea sunt un pachet 45 de lei. Eu le-am luat la 44 pentru că aveam un cod promoțional, dar ele sunt 51 sau 53. Big Bang 5G de la Enigma. 5 grame per bucată. Astea pot să zic că au un sunet un pic mai gros și se aud foarte, foarte puțin mai tare. Dar recomand și Dum Bum 5G. Dum Bum 5G le recomand dacă vreți să aveți ceva original. Ceva original. Big Bang 5G dacă le vreți pentru bubuitură. Dar să continuăm cu un pachet de Exploder 4 de la Tropic, doar că am dat 4 din ele. Exploder 4 de la Tropic, 4,5 grame, flamă roșie, categoria P1. Dacă găsiți anul ăsta, grăbiți-vă și cumpărați-le. Dacă le găsiți până în 120 de lei, sunteți bombă. Cumpărați un pachet neapărat, pentru că din ce am aflat eu, la anul nu o să se mai producă. Cel puțin așa am aflat și eu de la cine am luat, că la anul nu o să se mai producă și am cumpărat un pachet neapărat, pentru că Exploder 4 îmi plac foarte mult. Am avut anul trecut 2 bucăți și pot să vă zic că sunt printre cele mai bune petarde care le puteți găsi pe 1. Și Pyro Union, de bineînțeles, la P1. Aici avem o petardă de 10 grame făcută de mine homemade. Aici avem fitil de la petardele cu 2 focuri. Fitil, aici mai avem încă un fitil mic pentru siguranță. Înăuntru mai avem încă 3 fitile. Aici, partea asta este cu flamă. Mai jos mai avem 3 fitile. Și de aici până aici este full cu praf de pușcă. Aproximativ 10-15 grame are. Am numit-o bomb. Da. Și așa, ca o ultimă petardă, ceva frumos și mare. Cel mai mare lucru care l-am avut până acum este Dum Bum 50 și un pachet de Dum Bum 50. Petarde de 50 de grame de la Classic. Uitați cum arată un pachet. Astea le-am avut din octombrie. Nu m-am îndurat să dau până acum o bucată. Dar cel mai probabil o să dau ori de 1 decembrie, ori de 25 decembrie. Da, foarte bune din ce am auzit. Uitați, scrie și aici warning extremely loud. 50 de grame per bucată. Dacă găsiți la un preț bun, eu le-am găsit la 100 de lei. Ele sunt 129 sau chiar mai mult. Dar la 100 de lei chiar se merită. Sunt super bune. Mai bine vă luați astea decât o Cobra 8, pentru că Cobra 8 este decât una și astea sunt mai multe. Acum să continuăm cu niște artificii. N-am foarte multe artificii, dar o să mai cumpăr. Avem 9 candele romane de la Fire Show cu 20 de focuri, cele care au și efect de crackling. Au 5,5 grame per bucată, 5,2 grame per bucată, categoria F2, ceea ce mi se pare absurd, pentru că candelele romane știam că sunt categoria F1. Da, ce să faci, n-ai ce să faci. Le-au băgat la F2. Continuăm cu niște rachete King, tot 9 rachete King de diferite culori.
Sunt foarte bune rachetele, au un calibru foarte mare, se duc foarte, foarte sus. Au 5,5 grame, astea au 5,5. Firma Fire Show, sunt firma Fire Show super bune. Ce pot să vă zic? Dacă găsiți, cumpărați-vă și rachete Kini. Și, bă, băieți, cam asta a fost colecția mea de petarde pe anul 2021-2022. Puteți să vedeți aici cam tot ce am. O să mai revin cel mai probabil cu niște baterii și încă câteva petarde, pentru că dacă mai mă duc prin piețe nu pot să mă abțin să nu-mi cumpăr ceva nou. Cam asta a fost colecția, sper că v-a plăcut. Bye bye!